Nici camembert, nici brie, ci soarele de la Coulommiers. Să curgă brânza, cum ar zice vecinii francezi. Hai să vă arăt cum am adus soarele în casă în ziua asta norată. Facem un crater în făină, punem apa, drojdea și lăsăm 10 minute acoperit. După punem ulei, sare, amestecăm, frământăm puțin și lăsăm 50 de minute la dospit. Între timp începe să crestăm brânza, implantăm usturoiul, stropim cu ulei, măcinăm piper și punem rozmarin. Apoi tăiem aluatul în 10 bucăți, punem cubulețe de mezel înăuntru și le împăturim. Le ungem cu gălbenuș, presărăm susan și dăm la cuptor 25 de minute. După, scoatem rozmarinul, rupem chifla, o umplem cu brânză și trecem la atac. Nici camembert, nici brie, ci soarele de la Coulommiers. Să curgă brânza, cum ar zice vecinii francezi. Hai să vă arăt cum am adus soarele în casă în ziua asta norată. Facem un crater în făină, punem apa, drojdea și lăsăm 10 minute acoperit. După punem ulei, sare, amestecăm, frământăm puțin și lăsăm 50 de minute la dospit. Între timp începe să crestăm brânza, implantăm usturoiul, stropim cu ulei, măcinăm piper și punem rozmarinul. Apoi tăiem aluatul în 10 bucăți, punem cubulețe de mezel înăuntru și le împăturim. Le ungem cu gălbenuș, presărăm susan și dăm la cuptor 25 de minute. După, scoatem rozmarinul, rupem chifla, o umplem cu brânză și trecem la atac.